am fost clopot de furtună, tras în științare, când se aduna o grămadă norii peste zare. Am dorit atunci puternic să feresc de moarte, până nu se înnoblează zarea prea departe. Și-am fost clopot de alarmă, tras, sunând într-un gând, să vă pot trezi din vreme, foc să nu vă ajungă. Am dorit atunci ca ochii toți să se deschidă, că vrăjmaș viclean întinde curse să ucidă. Și-am fost clopot de chemare, glas de mamă bună, către inima și vatra caldă și străbună. Am dorit atunci să-mi doar cărinți împrăștiate spre îndreptările frumoasei căi adevărate. Astăzi sunt a rugăciune și a sărbătoare, pregătire pentru ceasul zilei viitoare, priveghere în așteptarea mirelui ce vine. Cine mai aude încă să înțeleagă bine.